Despre iubire. Sufletul meu însetează după Dumnezeul cel viu. Sufletul meu caută iarăși să se sature de dulceața Domnului. O nepătrunsă mila Domnului. Din țărână l-a zidit Domnul pe om și a suflat în nările lui suflare de viață și sufletul omului a ajuns înrudit cu Dumnezeu. Atât de mult a iubit Domnul zidirea sa, că a dat omului pe Duhul Sfânt, iar omul a cunoscut pe ziditorul său și iubește pe Domnul lui. Duhul Sfânt e iubire și dulceață sufletului, minții și trupului, dar când sufletul pierde harul sau când harul se împuținează, atunci sufletul va căuta iarăși pe Duhul Sfânt cu lacrimi, tânjește după Dumnezeu și zice: sufletul meu tânjește după Domnul și îl caut cu lacrimi. Cum să nu te caut, Doamne? Tu însuți m-ai aflat întâi și mi-ai dat dulceața Duhului Sfânt. Și acum sufletul meu tânjește după tine. Inima mea s-a îndrăgostit de tine și mă rog ție. Dă-mi să rămân până la sfârșit în iubirea ta. Dă-mi pentru iubirea ta să îndur toate întristările și bolile. Frică și cu tremur cuprind sufletul meu când vreau să scriu despre iubirea lui Dumnezeu. Sufletul meu e sărman și n-are putere să descrie iubirea Domnului. Și sufletul e cuprins de spaimă, dar în același timp năzuiește să scrie măcar un cuvânt despre iubirea lui Hristos. A scrie aceasta istovește Duhul meu, dar mă silește iubirea. Omule, neputincioasă făptură, când harul e în noi, Duhul se aprinde și se avântă spre Domnul ziua și noaptea, pentru că harul leagă sufletul să-L iubească pe Dumnezeu și el se îndrăgostește de el și nu vrea să se smulgă de la el, pentru că nu poate să se sature de dulceața Sfântului Duh. Și iubirea lui Dumnezeu nu are sfârșit. Cunosc un om pe care Domnul cel milostiv l-a cercetat cu harul lui. Și dacă Domnul l-ar fi întrebat: vrei să-ți dau încă și mai mult? Pentru neputința trupului, sufletul ar fi răspuns: tu vezi, Doamne, că dacă mi-ai da mai mult, aș muri. Pentru că omul e mărginit și nu poate purta plinătatea harului. Astfel, pe Tabor, ucenicii lui Hristos au căzut cu fața la pământ de slava Domnului și nimeni nu poate pricepe cum dă Domnul sufletului harul său. Bun ești tu, Doamne, mulțumesc milei tale. Tu ai revărsat peste mine Duhul tău cel sfânt și mi-ai dat să gust iubirea ta pentru mine, mult greșitul. Și sufletul meu e atras spre tine, lumină neapropiată. Cine ar putea să te cunoască dacă tu însuți, cel milostiv, n-ai binevoit să te faci cunoscut sufletului? Și el te-a văzut și a cunoscut pe ziditorul său ca pe un Dumnezeu bun și sufletul meu vrea nesăturat să fie cu tine totdeauna, fiindcă tu, cel milostiv, ai atras sufletul prin dragostea ta și sufletul a cunoscut iubirea ta. Tu vezi, Doamne, cât de neputincios și păcătos e sufletul omului, dar tu, cel milostiv, dai sufletului puterea să te iubească și sufletul se teme să nu piardă smerenia pe care vrăjmașii încearcă să o ia de la el, fiindcă atunci harul tău părăsește sufletul. Ce să dau în schimb Domnului meu? Sunt un ticălos. Domnul știe aceasta. Dar îmi place să-mi smeresc sufletul și să-l iubesc pe aproapele meu, chiar dacă el m-a ocărât. Neîncetat îl rog pe Domnul ca El, cel milostiv, să-mi dea iubirea de vrăjmași. Și prin milostivirea lui Dumnezeu am simțit ce este iubirea lui Dumnezeu și iubirea aproapelui. Ziua și noaptea cer de la Domnul iubirea și Domnul îmi dă lacrimi să plâng pentru întreaga lume. Dar dacă o sândesc pe cineva sau îl privesc de sus, lacrimile seacă și atunci în suflet lucrează urâtul. Și iarăși încep să cer de la Domnul iertare și Domnul cel milostiv mă iartă pe mine, păcătosul. Fraților, scriu înaintea feței Dumnezeului meu: smeriți-vă inimile voastre și veți vedea mila Domnului.
și încă de pe pământ veți cunoaște pe ziditorul ceresc și sufletul vostru nu va cunoaște săturare în iubire. Nimeni nu poate cunoaște de la sine ce este iubirea lui Dumnezeu dacă nu îl învață Duhul Sfânt. Dar în biserica noastră, iubirea lui Dumnezeu se face cunoscută prin Duhul Sfânt și de aceea vorbim despre ea. Sufletul păcătos, care nu cunoaște pe Domnul, se teme de moarte, gândind că Domnul nu-i va ierta păcatele sale. Dar aceasta e pentru că sufletul nu cunoaște pe Domnul și cât de mult ne iubește. Dacă oamenii ar ști aceasta, niciun singur om n-ar mai deznădăjdui, pentru că Domnul nu numai că iartă, dar se și bucură de întoarcerea păcătosului. Chiar și atunci când moartea îți bate la ușă, crede cu tărie că, de îndată ce vei cere iertare, o vei și dobândi. Domnul nu e ca noi, El este blând și milostiv și bun. Și atunci când sufletul îl cunoaște, el se minunează fără sfârșit și zice: ah, ce Dumnezeu avem! Duhul Sfânt a dat bisericii noastre să cunoască cât de mare este milostivirea lui Dumnezeu. Domnul ne iubește și ne primește cu blândețe, fără reproșuri. Așa cum în Evanghelie tatăl fiului risipitor nu i-a făcut aceste reproșuri, ci a dat poruncă slujitorilor să-i dea o haină nouă, să-i pună în deget un inel scump și încălțăminte în picioare, să junghie vițelul cel gras și să se veselească, și nu l-a învinuit. Cu câtă blândețe și răbdare trebuie să îndreptăm și noi pe fratele nostru, ca să fie praznic în suflet pentru întoarcerea lui. Duhul Sfânt învață sufletul în chip negrăit să iubească pe oameni. O, fraților, să uităm pământul și tot ce e pe el, pentru că el ne abate de la vederea Sfintei Treimi, care e de necuprins pentru mintea noastră, dar pe care sfinții în ceruri o văd prin Duhul Sfânt. Noi însă să stăruim în rugăciune fără nicio închipuire și să cerem de la Domnul Duh smerit. Și Domnul ne va iubi și ne va da pe pământ tot ce e de folos pentru suflet și trup. Milostive, Doamne, dă harul Tău tuturor noroadelor pământului, fă ca ele să Te cunoască pe Tine, pentru că, fără Duhul Sfânt, omul nu poate să Te cunoască și să înțeleagă iubirea Ta. Copilașilor, cunoașteți pe Făcătorul cerului și al pământului. Doamne, trimite mila Ta peste copiii acestui pământ pe care îi iubești și dă-le să Te cunoască prin Duhul Sfânt. Cu lacrimi mă rog Ție, ascultă rugăciunea mea pentru copiii Tăi și de tuturor să cunoască slava Ta prin Duhul Sfânt. În anii copilăriei mele îmi plăcea să gândesc așa: Domnul s-a înălțat la ceruri și ne așteaptă la El, dar pentru a fi împreună cu Domnul trebuie să fim asemenea Lui sau ca niște copii, smeriți și blânzi, și să-i slujim Lui. Atunci, după cuvântul Domnului, acolo unde sunt eu, va fi și slujitorul meu și noi vom fi împreună cu El în împărăția cerurilor. Dar acum, sufletul meu e mâhnit și abătut și nu pot să mă înalț cu minte curată spre Dumnezeu și n-am în mine destule lacrimi ca să plâng faptele mele cele rele. Sufletul meu e secătuit și istovit de întunericul posomorât al vieții acesteia. Ah, cine îmi va cânta cântul pe care îl iubesc din anii copilăriei, despre cum s-a înălțat Domnul la cer și cât de mult ne iubește și cu cât dor ne așteaptă la El? Cu lacrimi ascult acest cânt, pentru că sufletul meu tânjește pe pământ. Ce s-a întâmplat cu mine? Cum am pierdut bucuria și cum să o găsesc din nou? Plângeți cu mine, păsări și toate fiarele sălbatice. Plângeți cu mine, păduri și pustii. Să plângă cu mine toată zidirea lui Dumnezeu și să mă mângâie în nenorocire și întristare. Iată ce gândește sufletul meu. Dacă eu iubesc atât de puțin pe Dumnezeu și sufletul meu tânjește cu atâta tărie după Domnul, cât de mare trebuie să fi fost întristarea Maicii lui Dumnezeu, când a rămas pe pământ după înălțarea Domnului. Ea n-a așternut în scris întristarea sufletului său,
și ceea ce știm despre viața ei pe pământ e puțin, dar trebuie să ne dăm seama că nu e cu putință să înțelegem plinătatea iubirii ei pentru Fiul și Dumnezeul ei. Inima Maicii Domnului, toate gândurile și tot sufletul ei erau preocupate de Domnul. Dar i-a mai fost dat și altceva. Ea iubea norodul și se ruga fierbinte pentru oameni, pentru noi creștini, ca Domnul să ne întărească și pentru toată lumea, ca toți să se mântuiască. În această rugăciune era bucuria și mângâierea ei pe pământ. Nu înțelegem în deplinătatea ei iubirea Maicii lui Dumnezeu, dar știm aceasta: cu cât mai mare e iubirea, cu atât mai mari sunt și suferințele sufletului. Cu cât mai deplină e iubirea, cu atât mai deplină e cunoștința. Cu cât mai fierbinte e iubirea, cu atât mai fierbinte e rugăciunea. Cu cât mai desăvârșită e iubirea, cu atât mai sfântă e viața. Nimeni dintre noi nu ajunge la deplinătatea iubirii Maicii lui Dumnezeu. Noi avem nevoie de pocăința lui Adam. În parte însă, așa cum ne învață Duhul Sfânt în biserică, înțelegem și noi această iubire. Oare nu ardea inima noastră înăuntrul nostru, au spus apostolii când s-a apropiat de ei Hristos. Așa cunoaște sufletul pe stăpânul său și îl iubește. Și dulceața iubirii lui e arzătoare. În ceruri e în toți o singură iubire, dar pe pământ unii iubesc mai mult pe Domnul, alții mai puțin, iar alții nu-L iubesc deloc. Sufletul plin de iubirea lui Dumnezeu uită și cer și pământ. Duhul arde și vede în chip nevăzut pe cel dorit și sufletul varsă mulțime de lacrimi dulci și nu poate uita pe Domnul fie și numai o secundă, pentru că harul lui Dumnezeu dă puterea de a iubi pe cel iubit. Ah, în ce slavă e Domnul și cu ce cântări este El preamărit în ceruri! Cât de dulci sunt aceste cântări care izvorăsc din iubirea lui Dumnezeu! Cine e vrednic să audă aceste cântări cântate prin Duhul Sfânt și în care este preamărit Domnul pentru pătimirile Lui și care va fi bucuria la auzul acestor cântări? Pe pământ, de-abia e atins sufletul de iubirea lui Dumnezeu, că dulceața Duhului Sfânt îl și poartă spre Dumnezeul iubit și Tatăl Ceresc. Fraților prea iubiți, să ne smerim pe noi înșine, ca să fim vrednici de iubirea lui Dumnezeu, ca Domnul să ne împodobească cu smerenia și blândețea sa și să ne facem vrednici de lăcașurile cerești pe care ni le-a gătit Domnul. Domnul iubește pe toți oamenii, dar încă și mai mult îl iubește pe cel care îl caută. Pe cei ce mă caută îi iubesc, zice Domnul, și cei ce mă caută vor afla har. Iar cu el, cu harul, viața e ușoară și bună. Sufletul e vesel și spune: Domnul meu, eu sunt robul tău. O mare bucurie e în aceste cuvinte. Dacă Domnul e al nostru, atunci toate sunt ale noastre. Iată cât de bogați suntem. Mare și necuprins e Domnul nostru, dar pentru noi El s-a micșorat ca să-L cunoaștem și să-L iubim, ca din iubirea lui Dumnezeu să uităm pământul, să trăim în ceruri și să vedem slava Domnului. Celor pe care i-a ales, Domnul le dă un har atât de mare că în iubirea lor îmbrățișează tot pământul, lumea întreagă, și sufletele lor ard de dorința ca toți oamenii să se mântuiască și să vadă slava Domnului. Domnul a spus ucenicilor lui: copii, aveți ceva de mâncare? Ce mare iubire e în aceste cuvinte duioase! Domnul ne numește copii. Ce bucurie e mai mare decât aceasta! Trebuie să cugetăm adânc asupra acestor cuvinte și asupra suferințelor Domnului pentru noi pe cruce. Cât de mult iubește Domnul zidirea sa. Și iată că Domnul ne-a dat să vorbim despre aceasta împreună cu voi și Duhul nostru se bucură că Domnul e cu noi. Cu smerenie vă cer,
rugați-vă pentru mine și Domnul vă va răsplăti. Fratele Ray mi-a povestit că odată pe când era grav bolnav, mama sa i-a spus tatălui său: cum se chinuie copilul nostru. Cu bucurie m-aș lăsa tăiat în bucăți, dacă aceasta ar putea fi drept ajutor și i-ar ușura suferințele. Așa este și iubirea Domnului pentru oameni. El a spus: nu e iubire mai mare decât să-și pună cineva sufletul pentru aproapele său. Domnului îi era atât de mult milă de oameni că a dorit să sufere pentru ei ca o mamă și chiar mai mult. Dar nimeni nu poate înțelege această mare iubire fără harul Duhului Sfânt. Scripturile vorbesc despre aceasta, dar nici Scripturile nu pot fi înțelese cu mintea, pentru că și în Scriptură vorbește același Duh Sfânt. Domnul ne iubește atât încât vrea ca toți oamenii să se mântuiască și să fie veșnic împreună cu El în ceruri și să vadă slava Lui. Noi nu cunoaștem această slavă în deplinătatea ei, dar prin Duhul Sfânt o înțelegem în parte. Cine n-a cunoscut însă pe Duhul Sfânt nu poate înțelege această slavă, ci crede numai în făgăduințele Domnului și păzește poruncile Lui. Dar și ei sunt fericiți, așa cum a spus Domnul apostolului Toma, și vor fi deopotrivă cu cei care au văzut încă de aici slava lui Dumnezeu. Dacă vrei să cunoști pe Domnul, smerește-te până la sfârșit, fii ascultător și înfrânat în toate. Iubește adevărul și negreșit, Domnul îți va da să-L cunoști prin Duhul Sfânt. Și atunci vei ști în experiență ce este iubirea lui Dumnezeu și ce este iubirea de oameni. Și cu cât mai desăvârșită e iubirea, cu atât mai desăvârșită e și cunoștința. Iubirea este mică, este mijlocie, dar este și mare. Cine se teme de păcat, acela iubește pe Dumnezeu. Cine are străpungerea inimii, acela iubește mai mult. Cine are în suflet lumină și bucurie, acela iubește încă și mai mult. Dar cine are harul în suflet și în trup, acela are iubirea desăvârșită. Un astfel de har a dat Duhul Sfânt mucenicilor și El îi ajută să îndure cu bărbăție toate suferințele. Poate vorbi cineva despre rai, cum va fi el? Despre rai nu poate vorbi decât cel care prin Duhul Sfânt a cunoscut pe Domnul și iubirea Lui pentru noi. Domnul e atât de drag și vrednic de iubit, încât din pricina iubirii Lui sufletul nu-și mai poate aduce aminte de altcineva. Harul Duhului Sfânt e atât de dulce și schimbă până într-atât omul, că el uită chiar și de proprii lui părinți. Sufletul care a cunoscut deplin pe Domnul și s-a desfătat de El, nu mai dorește nimic altceva și nu se mai alipește de nimic din cele de pe pământ. Și chiar dacă i s-ar pune înainte o împărăție, n-ar voi-o, pentru că iubirea lui Hristos e atât de dulce și ea bucură și veselește atât de mult sufletul, încât chiar și o viață împărătească nu-l mai poate desfăta. Aș vrea să spun acum un cuvânt, pe cât mă luminează harul lui Dumnezeu, despre măsurile iubirii lui Dumnezeu. Când omul se teme să nu întristeze pe Dumnezeu printr-un păcat oarecare, aceasta e prima iubire. Când cineva are mintea curată de gânduri, aceasta e a doua iubire, mai mare decât prima. A treia, mai mare încă, e atunci când cineva are în chip simțit harul în suflet. Iar când cineva are harul Duhului Sfânt și în suflet și în trup, aceasta e iubirea desăvârșită. Oasele celui ce păzește acest har vor fi sfinte moaște, ca acele ale mucenicilor sau ale prorocilor sau ale cuvioșilor și ale celorlalți mari sfinți. Cine rămâne în această măsură, pe acela nu-l mai înșeală iubirea fetelor cu care se desfată toată lumea, căci dulceața iubirii dumnezeiești face sufletul să uite tot ce-i pământesc. Harul Sfântului Duh atrage sufletul să iubească pe Domnul deplin și în această plinătate a iubirii Domnului, sufletul nu mai e atins de lume, deși trăiește pe pământ.
Suntem mândri cu mintea și de aceea nu putem sta în acest har și el se depărtează de suflet și atunci sufletul tânjește după el și îl caută din nou cu lacrimi, plânge și suspină și strigă către Domnul. Dumnezeule milostive, Tu vezi cât de întristat e sufletul meu și cum tânjesc după Tine. N-a fost pe pământ om atât de blând și plin de iubire ca Domnul nostru Iisus Hristos. În El este bucuria și veselia noastră. Să-L iubim, iar El ne va duce în împărăția Lui, unde vom vedea slava Lui. De 40 de ani, de când Domnul mi-a dat prin Duhul Sfânt să cunosc iubirea lui Dumnezeu, mă întristez pentru norodul lui Dumnezeu. O, fraților, nimic nu e mai bun ca iubirea lui Dumnezeu, când Domnul aprinde sufletul de iubire pentru Dumnezeu și aproapele Lui. Mare e mila Domnului. Sufletul a cunoscut pe Dumnezeu, Tatăl Său Ceresc, și plânge și se mâhnește. De ce am întristat atât de mult pe Domnul? Și Domnul îi dă iertarea păcatelor. Și atunci e o bucurie și o veselie să iubească pe ziditorul său și pe aproapele, chiar și să plângă pentru el, ca Domnul cel milostiv să ia orice suflet la el, acolo unde ne-a gătit loc, prin pătimirile sale pe cruce. Cine a cunoscut dulceața iubirii lui Dumnezeu, când sufletul lui e încălzit de har și iubește pe Dumnezeu și pe fratele lui, acela știe în parte că împărăția cerurilor este înăuntrul nostru. Milostive, Doamne, mare e iubirea Ta față de mine, păcătosul. Tu mi-ai dat să Te cunosc, Tu mi-ai dat să gust harul Tău. Gustați și vedeți că bun este Domnul. Tu mi-ai dat să gust bunătatea Ta și mila Ta, și sufletul meu i-a atras spre Tine nesăturat ziua și noaptea, și el nu poate uita pe ziditorul său iubit, fiindcă Duhul Dumnezeu îi dă puterea de a iubi pe cel iubit, și sufletul nu cunoaște săturare, ci este atras necontenit spre Părintele Său Ceresc. Fericit sufletul care iubește smerenia și lacrimile și care urăște gândurile cele rele. Fericit sufletul care iubește pe fratele său, căci fratele nostru este viața noastră. Fericit sufletul care iubește pe fratele, în el viază în chip simțit Duhul Domnului și îi dă pace și bucurie, iar el plânge pentru întreaga lume. Sufletul meu și-a adus aminte de iubirea Domnului și inima mea s-a încălzit și sufletul meu s-a predat unui plâns adânc, pentru că am întristat atât de mult pe Domnul, ziditorul meu iubit. Dar el nu și-a adus aminte de păcatele mele. Și atunci sufletul meu s-a predat unui plâns încă mai adânc, ca Domnul să aibă milă de fiecare suflet și să-l ia în împărăția sa cea cerească. Și sufletul meu plânge pentru întreaga lume. Nu pot să tac despre norodul pe care îl iubesc până la lacrimi. Nu pot să tac pentru că sufletul meu se întristează mereu pentru norodul lui Dumnezeu și mă rog pentru el cu lacrimi. Nu pot să nu vă destăinui, fraților, despre mila lui Dumnezeu și despre vicleniile vrăjmașului. 40 de ani s-au scurs din vremea când Harul Sfântului Duh m-a învățat să iubesc pe om și toată zidirea și mi-a descoperit vicleniile vrăjmașului, care își lucrează răul său în lume prin înșelăciune. Credeți-mă, fraților, scriu înaintea feței lui Dumnezeu, care în marea lui milostivire s-a făcut cunoscut sufletului meu prin Duhul Sfânt. Dar dacă sufletul nu gustă pe Duhul Sfânt, nu poate cunoaște nici pe Domnul, nici iubirea Lui. Domnul e bun și milostiv, dar dacă nu ne-ar învăța Duhul Sfânt, n-am putea spune despre iubirea Lui nimic, afară de ce spun Scripturile. Dar tu, frate, nu te tulbura dacă nu simți în tine iubirea lui Dumnezeu, ci cugetă despre Domnul că e milostiv și înfrânează-te de la păcate și harul lui Dumnezeu te va învăța. Iubirea nu se îngrijește de vreme și are totdeauna putere. Unii cred că Domnul a suferit pentru oameni din iubire, dar cum nu găsesc această iubire în sufletul lor, aceasta li se pare că ar fi o poveste de demult. Dar când sufletul cunoaște iubirea lui Dumnezeu prin Duhul Sfânt, atunci el simte lămurit că Domnul e pentru noi un Tată
cel mai apropiat, cel mai bun și mai drag, și că nu e fericirea mai mare decât să iubești pe Dumnezeu din tot cugetul, din toată inima și din tot sufletul, așa cum a poruncit Domnul, și pe aproapele tău ca pe tine însuți. Și când această iubire este în suflet, atunci toate bucură sufletul, dar când o pierde, omul nu-și mai găsește odihna. Se tulbură și se supără pe ceilalți atunci când este supărat de ei și nu înțelege că el însuși este vinovat. A pierdut iubirea lui Dumnezeu și a osândit sau urât pe fratele lui. Harul vine de la iubirea pentru fratele și se păstrează prin iubirea pentru fratele. Dar dacă nu iubim pe fratele, harul lui Dumnezeu nu vine în suflet. Dacă oamenii ar păzi poruncile lui Hristos, ar fi raiul pe pământ. Și cu puțină osteneală toți ar avea îndeajuns tot ce le e de neapărată trebuință. Și Duhul lui Dumnezeu ar fi viu în sufletele oamenilor. Fiindcă El însuși caută sufletul omului și vrea să vieze în noi, dar dacă nu se sălășluiește în noi, aceasta e numai din pricina mândriei minții noastre. Acum oamenii s-au făcut mândri și nu se mântuiesc decât prin întristări și pocăință, și numai foarte rare ori ajunge cineva la iubire. Marele Antonie zicea: de acum nu mă mai tem de Domnul, ci îl iubesc. El vorbea așa pentru că în sufletul lui era un mare har al Duhului Sfânt, care dă mărturie de această iubire, și atunci sufletul nu mai poate vorbi altfel. Dar pe cel care n-are asemenea mare har, Sfinții Părinți îl învață pocăința. Și pocăința nu e departe de iubire, care vine pe măsura simplității și smereniei Duhului. Dacă cineva gândește bine despre fratele, că Domnul îl iubește, și mai cu seamă dacă tu însuți gândești că în sufletul lui viază Duhul Sfânt, atunci ești aproape de iubirea lui Dumnezeu. Cineva va spune, poate, el se gândește tot timpul la iubirea lui Dumnezeu. Dar la ce altceva să te gândești mai mult